Tuturor, să facem o serie de cave clicker. Vreau să mă bag pe ăsta la alt mai fain, așa. Și dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul un P90 pe vizor. Deci hai să mai deschidem și alte cutii. Vreau să vă zic că eu nu mă joc pe calculator, mă joc pe tablet. Hai, nu este. Nu puteți să-mi dea și mie ceva. Empatem 7. Serios? Acum hai să dăm. Da, hai, așa, mai merge. Da, vreau să vă arăt inventarul meu. Cea mai bună arma mea e asta. Și dăm una din... Vreau să-i dau la asta un delete. Uite, și asta e faină. Nu, vreau să dau la contracts. Cancel, aici, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Și mi-a dat un pistol. Hai să vedem cum e pistolul. Da, mi-a dat pe 2000. Nu, ne mai trebuia unul, da. Unde? Da, deci, habar n-am ce armă e aia. Da, e roz, deci înseamnă că e bună. Ne luăm cutia asta, să vedem și șupa aici. Oha. Du-te, bă, de aici. Deci dacă îmi pica K47 eram boss. A, nu mi-o picat. Nu, sta. Așa. Măcar e mov, nu? Vezi, ne pice. Pe vizon. E bun și asta.
N-ai ce să zici. Nova! Du-te! Deci era să ne pice un Nova, dar... De ce tot nu mă apar reclamele astea, mă? Hai asta, așa. De asemenea, eu o să dăm vreo 6 ori și vom închide filmarea. Inventory, cases, așa. Hai să ne luăm cutia asta. Altă cutie. Asta. Dacă câștigăm ceva pe aici. Asta e a doua oară când dăm. Vom mai crafta ceva după aia. Hop, nu. Nu uitează. Acest episod nu ezitați să apăsați butonul de like. La revedere!